un episod cu un abonat de 1v1 Alias. Salutare! Salutare! Îmi zice ID-ul tău. 5, 9, Da. 7, 8, 3, Da. 2, 7, 6. Da. Ești ăsta. O, te-am. Cred că mă urmărești. Mi-ai dat follow. Da, da. E privat. Ales. Ce mapă? Punem... Hai competitiv doar pe B. Haide. Punem competitiv pe B. Netherlands. Hai să începem, băieți, la rupere. Bă, slabule, o să te bat. Da, mă, da, vedem noi cine e șef. Dar jucăm pe Macu Song Stripes. Doar Dumble și jucăm și B. Și da, acum B și Double și gata. Bă, slabule. Ce te pui, mă, slabule? Jucăm pe 20 gold. Jucăm, mă, pe 20 gol. Hai, mă, da. Mă pun tero, slabule. Bine, mă, slabule. Ești un slab, ca și Care știi. e slab că sunt gras? Bine, mă, bine, da. Slabule. Hai să te văd. Da, mă, da. Da, mă, da. Na, ți-a plăcut ăsta? Ți-a plăcut? Ai avut noroc. Da, mă, da. Vedem cine are noroc. Acolo am așa am pus. Să nu poți tu trece. Da, mă, da. Unde ești, mă? Unde ești, bă? Bă, Ce faci, mă, acolo, slab ordinar? unde ești, mă? A, șlabul, eu da. Da, mă, șlabule. Ești un șlab. Ești un șlab. Te bat, mă, crezi? Da, mă, da, vedem. Stai să înceapă episodul. Vezi că te-am bătut. Oară pe ăsta și da, vezi tu la urmă ce o să se întâmple. Ce bătaie o să-ți iei tu. Doar că știi tu cine e șeful, da? Hai să vedem. Da, mă, te se vor la mâncase tăieței. Nu la standoff. Da, mă, da. Opa, m-a luat, băieți. Da, mă, de să sunt în joc și unde ăsta. Da, mă, da, na. Ai avut noroc că eram cu neidul în mână. Da, mă, da, am avut noroc. Totdeauna am noroc. În comparație cu asta ești un slab. Vedem, da, mă, da. Dar eu pe tine te bat, mă. O să-ți dau ție 20 gold. Tu te faci, eu ți iau. Da, mă, bați tu pe mine. Doar B și double. Ok, că ești un slab, mă crezi? Bine, mă, dacă eu sunt slab, vedem. Am un tech 9 Star Trek. Wow. Mai scump ca inventarul tău. Da, mă, da. Vedem cine e slab. Vedem eu cine e slab. Ți-ai luat mâinii, Nu. Na, mă. Mă bași tu pe mine dacă e vreodată. Mamă, luat cu Teieco. O, 55 kg, e bine. Bravo. Vezi că știu să joc. Da, mă, da. Vedem. Vedem cine e șeful la show 2. Bă, dar ce poză frumoasă ai. Mersi, bro. Plăcere. Dacă tu mă crezi șlab, păi ce văd eu șlaba, Stai mă? să vezi macul meu. E cel mai tare. Ce e mac? Ce mac? Legendar, epic. Legendar. Ma. Și are și charm. Ce charm.
Ăla de la 40 level. Mamă! Ăla de la 40 level. Bine, Foarte ne bun, de e ăsta. mai bun decât toate cearmurile care tu le-ai avut vreodată. Da, mă, da. Bă, Sigur te-ai omorât am dat să fug, singur. că am dat ca nebunul ăla. Nidu. Molotov. Da. Da, mă bați tu pe mine dacă e vreodată. Uite că te-am bătut o leacă. Ai oriunde și tu. Vorbești așa. Trebuie să mă bați tot meciul. A dat cei 20 gold. Da, mă, da, și dau ce... Mamă, pleacă la spate. Nubu. Na. Așa jucăm noi. Te-ai beat tot pe tine. Bine, mă, vedem cine batem, cine. Pe urmă să nu ți-ai bătaie să nu plângi. Nu o să plâng. Urâtule. Na, urâtule. Și prin flash te-am omorât. Urâtule. Dacă ești tare, hai să ne batem double. Vei double? Da, mă. Dacă vii... Nu, ia stai, hai pe mid. Aoleu, vrei tu mid. Hai tu mid. Da, mă bați pe mine, da. Uite, mamă, nu ți-am dat. Uite acolo, mă, ce mă omori tu pe mine? Hai, mă, hai. Da, mă omori tu pe mine vreodată, da. O să te bat și o să ți tot goldul. Da. Vedem. Vedem. Norocosule. Vedem cine pierde. Iată să vedem acum. Mamă, de ăsta mișto. Vezi, dacă nu dai goldul, cam e problemă, ca să știi. Și ce se întâmplă dacă nu-l dau? Ce-i bani, ce poate să întâmple? Ce-i bani? Ne batem base și double. Deci dacă faci vreo șmecherie, îți iei... Nu o să-mi iau bani, zic eu. Mamă, prin poartă și cap, băieții mei. Mă, să te văd. Dacă fac bani de AVP, doar că AVP joc și te iau. Ce... Bă, învăț aici un sport de flash care o să-l ia. 100%. L-ai luat? Nu. No, nu cred. Dar tu le-ai luat pe meu. Puțin. Dar pe meu l-ai luat full. Nu full. Păi nici nu eram în bază când tu mi le-ai dat. Păi nici nu trebuie să fii în bază. Că eu ți l-am dat fix pe sus. Adică trebuie să ți-l iai. Da, nu vreau, că eu nu vreau să mi-l iau. Da, mă, da. Nu vrei să ți-l iei. Te uiți la softic. Slab ăla, ordinar. Bă, slab tu ești, bă. Na, mă, slabule. Ești tu slab. Slabule, bă. Bă, dar ce scârție patul ăsta. Ce slab ordinar ești. Da, mă, ți-am dat acolo un căpuț mișto și tu zicea că sunt slab. Slabule. Ești un slab. Slab e, tu ești. Slabule. Ești un slab. Slab tu ești. Ești, mă, slab, mă, și șezi acolo. Și-și bine pe cumpinte că ești un slab. Dar știi că ești un slab. Trage, bă, prin poartă, bă, că degeaba, bă.
Ce crezi că nu știu că tu tragi prin poartă sau ce? Na, mă, na, Norocosule. norocosule. Sunt foarte bun și de asta. Slab, ordinar. Bă, nu mă mai numi, bă, slabă. Ce slabă, bă, că nu slab eu. Eu? Tu ești slab. Nu Tu eu. ești cea mai slab persoană de pe planetă. Da, mă, da. O, te vezi? Mamă, nu te-am observat. Mamă, n-am bani de armă. Mamă, te joc la pistol. Ratatule, ești un latat. Nu știu ratat, că te bat și cu pistoletul. Ratatule, unde ești, ratatule? Latat e fața. Fața ta de masă. În comparație cu toți, ești cel mai slab. Vedem, da, mă, da, sunt cel mai slab. Te interesează tu pe tine? Na, slab. Slabule, ești un slab. Ești un slab. Slab, tu ești. Bă, ești un slab, bă, ce... Doamne. De acum poți să-mi dai goldul, zic eu. Da, mă, da. Nu mai trebuie să te riști așa. Da, mă, da. Da, mă, ia tu cu ăla, da. Te iau. Da, mă, da, na. Mă iai tu pe mine. Zău, băieți. Vă pup, cam acesta să fie episodul de astăzi. Bă, goldul, ăsta că am uitat, 20 gold. Stai că uite acum ți-i dau. Să pun armă cu patern pe shop? Dar de ce țipi? Dar nu țip, dar goldul, nu înțelegi? Pun... Ei, bine, pa. Bă, goldul, bă, goldul, bă. A ieșit băieți de pe voice. Bă, goldul. Ha, următorul episod. O să-l mai invit iar la 1v1. Dar de data asta nu o să mai am nicio șansă, că dacă nu-i umblu un cont și mă uit ce au avut și iau tot goldul. Să nu uitați să dați follow, like și v-am pupat. Ciao.